sănătate și în continuare vă dorim poftă bună și distracție pentru că Doamne, bine deocamdată, la vâna pe mulți și băi, cu rătacere de zi. Și nu s-a deloc, ușcă și cu gamarată, ce bărbat înscrogandată, la vâna primul și băi, porta ce-mi zi, ce mai păduie, că mai dă pădurea bani, păduie. Pădure, pădure, că mai dă pădurea bani, pădure, Petrică, Petrică, că ne trecem bine a fost, Petrică, Petrică. Mai Petrică așa de fost, Petrică, Petrică, că ne trecem bine a fost, Petrică, Petrică. Hai, iartă-mă încă o dată, Petrică, Petrică, până cum ar fa scăpată, Petrică, Petrică. Spartă și pasă și pasă
pe nevastă. Zi-mă! Hai, iubiță! Șoc, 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 șoc! Assim será. Já assim será. Vai ter lá na chuta. Já assim será. Vai ter lá na chuta. Să
dragă. Lasă-mă să zac brațele când e drag. Lasă-mă să zac brațele când e drag. Brațele când e drag, mă. Zi-mă! Și lucrul nou, zi-mă! Mulțumim frumos, continuăm după ce rezolvăm problema pantofilor. Mireasa noastră a rămas desculță, copiii vor să rezolve problema. Ia să vedem cine a furat pantofii Miresei. Ia să cunoaștem acești hoți. Primul este domnișorul, că el a fost primul, trebuie să recunoaștem. Vin aici să vă... Voi ați fost. Opa! No, fetele fost, da? Nu-i nicio problemă. Să vă prezentați frumos, cum vă numiți? Diana. Diana. Adi. Adi. Și Raluca, stimați invitați, lucrează în echipă, adică sunt privatizați, da? Aveți firmă, nu? Nu. Încă nu, dar urmează. Bun. Este pantoful din piciorul stâng. Pantoful din piciorul stâng înseamnă că plătesc nașii din partea stângă, da? Sunteți de acord? Da. Dar să vedem cine s-a băgat sub masă. Toți trei. Nu cred. Nu cred. Și tu? Dar uite-te, răspuns sincer la o întrebare, da? Când te-ai băgat sub masă și te-ai uitat așa în sus, ce-ai văzut? Nu știu! Păi dacă nu știi, nici ai băgat intrat sub masă. Nu-i nicio problemă, când o să crești mai mare, o să știi. Și acum să vedem pretențiile pentru pantof. Hai! Să danseze mireasă pe masă. Așa de devreme, stai că doar nici nu început nunta, mai târziu un pic. Promite, Roxana, promiți, da? Perfect. Și altă dorință? O dedicație de la mire pentru mireasă. Asta, acum pe loc, da? O dedicație de dragoste pentru mireasă. Hai, gândiți. Ce fai de dragoste? Nu, de genul. Scrie-o, gata, scrie-o, nu declara. Nu, picioare. Picioare, ne vedea și un pic. Picioare. Da, serios. Stimați tovarăși, Iubita mea, când te-am cunoscut, mi-ai plăcut atât de mult, încât nu pot să zic în fiecare zi, te iubesc. Ești iubita mea, în fiecare zi o să spun în fiecare zi, o să fac viața, o să fac... Niciun cuvânt nu trebuia spus decât cuvântul te iubesc. Aplauze pentru mine! Mulțumiți, drăguților! Mulțumiți, da? Și altceva? Mai vreți ceva? Ciocolată caldă. Vrem 1.500.000. 500.000 și 1.000.000 vouă! Nu! Să împărțim noi trei. No, repede la nănaș, la prima dată băgăm pantoful la loc, să prin spate, și la naș acolo, la domnul Ghiță, la nașul, pantoful din piciorul stâng. La care naș? Nu știu, caută pe buzunare dacă nu știi și plătește pantoful. Păi nu știu, asta e treaba.
Trebuie să rezolvăm problema. Un negocier, da? Câte 20 de lei să e bine. Hai, la nașul, la masă. Pentru că mai avem un hoț. Bună seara. Salut, nepoate. Să-mi spui cum te cheamă. Fabi. Fabi, tu cum ai furat pantoful? Te-ai băgat sub masă? Sau s-o băgat tati, mă? Mătușa mea. Extraordinar! Mătușa, mă, mătușica! Ce Măi, pe care e mătușa? Să o cunoaștem și să se ridice mătușa în picioare, să vină la staroste, să o dansăm în danță. N-avem ce face, trebuie să o pedepsim, Nacio! Să rămână mătușă. Vreau să fiți și mătușa mea. Puteți să... Am bani, de dracu de bani. Zi, Fabi, zi mai departe. Ea este nașul de tăte, și bunăvoință și bani. Hai că noi avem treabă, mulțumim frumos. Aplauze pentru mătușa, să trăiască, să aibă grijă din nepot și de staroste. Mulțumim. Zi, Fabi, ce pretenții ai tu pentru pantofi? Nu-i mai știu. 1 milion? Bă, da, sper că nu plătește taică tot. Mireasă, hai, pentru tău să dansează pe masă. Măi, auzi ce o să Fabi? Mireasa să aibă tupeu. Și împreună cu nașele, nu? Cu mămica, cu mătușa și toate nașele cu tupeu să danseze pe nașă. Roxana. Roxana. Așa, așa, pe piesa, normal, că știi pe piesa. Problema e că în momentul ăsta trebuie, Fabi. Mai către dimineață, normal, după ce te tortul, Fabi, da? Până atunci, nănașii din partea dreaptă să pregătească 1 milion pentru tine și 50 pentru mine. Dă 5. De acord? Nu, am știu că așa zici. Lasă că-mi dă mătușa. Mătușa. Eu de copii, frate, știți? Lasă-mă bine la sâmboi. Nașu, lasă eu cu microfonul, dumneata scoate banii. Plătește pe bucul. Hai, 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 hai. Du-te pe bani, să-ți dai banii, da? Pui pantoful la loc. Eu lucrez, o să tragă pentru 50 de euro. Hai, dați-ți după masă. Hai, Nașu, că avem treabă, trebuie să dansăm, mulțumim frumos. Aplauze pentru copii, îi plătim pantoful. Bagă pantoful la loc. Ați luat banii? O știu. La Naș, acolo. Lasă rezolvat. Hai, repede. Renunță. Câte 20 de lei la fiecare. Fac, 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 fac. Mulțumim frumos, în continuare. Vă invităm la dans. Opa, Madalina. Da, mulțumim. Să nu mai mult de motorină la... Acum mai 5-3-2. Și vă invit atenție. Ce?
cine știe piesa asta, cum se numește, da? De la masa mirilor îți dă o pahare, pune șampanie, pune ce vrei. Băieților de la Vișet pentru Mire și Mireasă, haideți, ne simțim bine! Maria Ioana,
Roxana și Gabi, din partea prietenilor, de simțim bine. Hai toată lumea! S-au stins luminile, se aprind făcliile, pentru că urmează cel mai important moment al nunții noastre, tortul dragostei, tortul iubirii, un tort flambat, un tort în flăcări, un tort special pentru cea mai frumoasă mireasă, Roxana, în aplauzele tuturor, în ritmul muzicii, hai maestre, urmează!